Dacă nu cânt, Nu rămâne ăsta. mi-ai spus dacă nu cânt o să rămâi sus. Oricum e același căcat ce mai. Fața ta, dar aproape informații mesajate până la despre de fapt e invalid în cut. Your location has been compromised. You have been spotted by hostiles. Fall back. I'm reloading. Heading out. Mai e Didofia, coaie! Rotul e traitor. M-a omorât și Sofia, păi să bagă răzvat să stea el mie la geamul meu. Ora tot. Cred că tu nu erai cură de în partea clasă, coaie! Tu vă mai certați și Voi de ce? vedeți, băgam și pula morții și răniții mătii de copil grasă de chiar mă pus urât. Cred că eu nu blurăm. One more. Left. Op 4, last stop standing. A bomb has been located by Op 4. Aici, ultimul. Aici, pe ping. E Twitch. Bravo. A fugit, a fugit. A spart camera aia. Aba, da. Vezi că e la screen, că e la screen. Bă, aici slab sunt copiii ăștia. Răzvane nu mai stă la geamurile mele, te rog eu. A făcut ace. Am făcut-o cu Aba, nu. ace. E fără tu ace-ul. Și Am făcut 4 kill-uri și i-am furat eu ace-ul. Vezi acum să mă uit ce shopping. Joc să rog. Ia luați. Hai, lasă băieții că am avut și eu găricie. Ai, nu ca de joc. Lasă-ți pe Răzvan. La ce fac? Ce vă jucați? Asta e la meciul? Nu e nimeni acolo. Uite, aici sunt unii. Am mai intrat în stânga. 15 seconds. Uite-l, uite-l, aici. 10 seconds. Nu știu până nu știu unde l-au. 5 seconds remaining. You have located the bomb. Vă, mă, Hai, vină cu așa răcă. Aaaa, ce arma aia? Taci din gură, la el. Că mai gestionăm la 3 și tu ești nemulțumit. Este, vină cu asta arăt. A, dar nu mai merge, că e PC-ul spart. Deci trebuie televizorul ăsta aici. Op 4, last stop standing. E pe side, pe side, pe side. Vine pe vine pe Hai, băi, aia. Friendly victorious. Hostiles E pe side, e pe side, e pe side. E pe mid, e pe mid. Mai pură chestia. E pe long, e pe long. Vreau și eu unde ești, mă spun. e sus, nu e pe site. E deasupra la site, trage și un de timp.